Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi ne aflăm în Poiana Domnească. Avem o căsuță în vânzare cu teren de 6 ari și suprafață totală de 280 metri pătrați. Toate pervazurile sunt din granit, acoperiș gond. Așa arată exteriorul. Și mergem în spatele casei. Ne aflăm acum în spatele casei, unde avem teren suficient pentru a fi amenajat pe bunul plac. Aici este terasa, care avem ieșire direct din bucătărie. În prețul casei intră și mecanismele de închidere cu sticlă securizată. Și mergem în interior. Ne aflăm în interiorul casei, unde avem la primul nivel blocul sanitar pentru oaspeți, cu teracotă deja pusă, și living cu bucătărie. Toți pereții sunt deja gata pentru a fi vopsiți. Și ieșirea la terasă, unde v-am arătat anterior. Și cazangeria. Pe toată suprafața casei avem pardosea caldă. Vreau să vă menționez că este procurată și teracota pentru bucătărie cu salon. Suntem la doilea nivel, unde avem 3 camere separate și fiecare cameră are blocul său sanitar personal. Geamuri panoramice, foarte calitative, bloc sanitar deja cu teracota pusă, elemente din gips. A doua cameră, la fel cu duș, cu priveliște deschisă spre pădure. Zona foarte liniștită, pervazuri din granit. Și a treia cameră cu garderobă personală și o baie imensă, care poate fi amenajată din sticlă sau la preferință, deja cum doriți dumneavoastră. Scurt timp va fi și asfaltat și drumul. Prețul acestei căsuțe este de 480.000 euro. Pentru detalii, nu ezitați să mă apelați la numărul telefon 07 48 781. O zi frumoasă la toți!